Dacă cumva doriți ca să nu vă sune niciun șef, da, și doriți doar membrii familiei, când sunteți la muncă, asta vorbesc, doar membrii familiei să vă sune, puneți, faceți un telefon să vă sune doar cei favoriți sau cu steluță, la preferate, de exemplu. Facem un fel următor. Intrăm la setări. De la setări intrăm aici la funcția nu deranja, da? Și aici avem așa, sunete și vibrații. Sunetul este dezactivat, dar permiteți alarme și media. Deci poate să sune alarma în cazul în care spui un telefon să sune, media și așa mai departe, notificări, imagini sau sunete. Deci fără imagini sau sunete de la notificări. Ok, da? Și acum, apelurile, da? Permiteți apeluri de la oricine, poftim, da? Adică toată agenda, plus chiar și cei care vă apelează fără să fie băgați în agenda. Acum, doar cei din care le ai la contacte, doar ce ai în agenda de contacte, atât te apelează, restul din afară nu. Doar de la contactele cu stea. Doar de la contactele cu stea, da? Adică, de la preferați, vrei să te sune nevasta, vrei să te sune mama, tata, eu știu, sau oricine altcineva să te sune, ai făcut doar de la contactele cu stea sau pur și simplu niciunul. Cred că e foarte simplu. Funcția este, se numește nu deranja. Ai dat așa, da? Aici este, la mine, nu deranja. Nu mă deranjează nimeni, deci am dezactivat. Acum am activat din nou, da? Și uitați-vă și voi. Nu mă deranjează nimeni. Sunt la muncă, nu trebuie să știe nici șeful, nu trebuie să știe nimeni, da? Și nu mă deranjează decât cei care sunt aici cu steluță la preferate. Deci vă doresc o zi bună pentru a face telefonul să sune doar cine vreți voi.